Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surfa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje. Ok, a început citirea cu primul mesaj. Ia să vedem. La baza pachetului avem așa Cavalerul de monede. Și avem și 6 de bâte, deci o victorie, o bucurie pentru sufletul tău. Văd aici și faptul că în acest moment e posibil să ai de făcut drumuri în interes financiar, unii poate așteptați un pachet, un colet. Mai văd foarte clar că vă aflați într-o perioadă în care lucrurile încep să se stabilizeze mult mai bine, vă aflați într-o perioadă în care lucrurile încep să arate mult mai productiv, dar poate să fie și o perioadă în care e ca și cum mai încetinești puțin ritmul activităților tale. Bun, hai să vedem. Pentru tine avem soarele, ok, o legătură cu zodia leu, dar văd aici, bineînțeles, și un moment de bucurie, de fericire. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care lucrurile încep să se așeze mult mai bine în viața ta. Văd un succes fie legat de dragoste, fie legat de familie, fie pur și simplu este o perioadă în care totul este mult mai luminos în jurul tău. Unii poate așteptați un răspuns în viața voastră și atunci acesta este pozitiv. Pentru alții e ca și cum aveți mintea mai clară, mintea mai limpede. Hai să vedem pentru tine. Treiul de spade. Ei, aici poate să fie și un moment în care, uite, faci lumină într-o durere de suflet, faci lumină într-o situație care nu ți-a plăcut, care nu ți-a convenit. Da? Poate să fie, uite, și că începi să te trezești oarecum la realitate și începi să-ți dai seama ceea ce este bun pentru tine și ceea ce nu este bun. Mai vreau un mesaj. 4 de spade. Uite, e și un moment în care simți nevoia să te odihnești, simți nevoia să te relaxezi, să te liniștești. Pentru unii dintre voi, bineînțeles, văd aici și un moment în care e ca și cum simțiți nevoia să vă încărcați bateriile. Da? Mai vreau un mesaj. Asul de spade, 7 de spade. Da? Uite, e vorba de un adevăr pe care începi să-l vezi. E ca și cum începi să vezi lucrurile, cum că se mișcă într-o direcție. Începi să vezi totul mult mai clar. Hai să vedem pentru casa ta avem treiul de bâte. Deci pentru casa ta mie mi-apare aici o primă victorie, o primă bucurie, un pas înainte pe care îl pui. Tot pentru casa ta îmi apare și faptul că cineva poate să pregătește să-ți vină în vizită, cineva își dorește să se apropie mai mult de tine. Mai vreau un mesaj. Ok, avem împăratul și 7 de cupe. Deci un împărat aici care visează la casa ta. Cineva care parcă așteaptă invitație, cineva parcă așteaptă un răspuns, poate cineva de la drum. Da? Pentru alții dintre voi, mai văd clar aici că, uite, e ca și cum sunteți într-un moment în care voi visați la acest împărat, da? La această persoană suspusă, la această persoană bună. Poate unii aveți legătură cu cineva care e mai masculin din fire, da? Poate nu-i vorba neapărat de un bărbat, ci poate să fie vorba despre o femeie care este mult mai masculină din fire. Avem un 6 de monede, deci, uite, poate cineva aici așteaptă niște bani de la tine sau tu e nevoie să dai bani cuiva. Zece de spade. Poate să fie și un sfârșit care se arată la orizont.
În curând avem justiția, o legătură cu zodia balanță. În curând văd aici, uite, o decizie pe care o iei, da? Fie legată de prieteni, fie legată de viața ta profesională. Unii poate așteptați un răspuns din punct de vedere juridic, iar în alte cazuri cu justiția aici simt să vă transmit faptul că urmează să se facă dreptate dintr-un anumit punct de vedere. Da? Sau poate să fie și o persoană care e foarte hotărâtă. Și avem așa, cavalerul de bâte, 6 de bâte în curând. Da? Deci mie mi-apare o veste foarte bună care vine către tine extrem de rapid. De asemenea, ce mai văd aici este și o persoană foarte entuziasmată, foarte energică, o persoană care își dorește să se apropie mai mult de tine. Dar eu așa văd o victorie, o bucurie, dar e ceva ce se întâmplă foarte rapid și are legătură cu o schimbare. O schimbare care e cumva hotărâtă. Poate de către cineva anume. În viitor, 10 de bâte. Ok, în viitor aici văd un moment în care e posibil să te simți ceva mai apăsat, posibil să ai foarte multe lucruri pe cap, posibil să fii într-un moment în care știu eu, ai foarte multă presiune, fie de la locul de muncă, fie pur și simplu să ai multe activități de făcut în viața privată. Sunt aici, bineînțeles, foarte multe aspecte care te obosesc din ce văd eu. Da? Hai să vedem încă un mesaj în viitor. 6 de monede avem. 6 de monede, asul de bâte, 5 de spade. Da, poate să fie și un fel de nedreptate legată de bani sau o discuție puțin complicată legată de partea aceasta materială. Bun, avem valetul de bâte, deci poate avea legătură cu o persoană care acționează aici într-un mod ușor imatur, are legătură cu o persoană care este foarte sigură pe ea. 6 de spade, deci poate e cineva care vrea să facă un drum către tine sau o persoană care are o problemă legată de un drum. Ce nu știi tu? 5 de cupe, da? Ce nu știi tu? Uite, faptul că ai aici o conexiune cu o persoană care se uită spre partea goală a paharului, este vorba despre o persoană care are o părere de rău, are un regret. De asemenea, ce nu știi tu, mai văd aici pe cineva care e foarte mult prins de trecut. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Cavalerul de spade, 8 de spade, 8 de bâte. Deci o persoană care tot se uită la telefon, tot caută mesaje, poate e cineva care tot încearcă să-ți scrie, încearcă să comunice cu tine. În unele cazuri m-aș gândi eu aici că poate să fie vorba și despre o persoană care e ușor mai agitată din fire. Poate e cineva care regretă ceva ce a făcut. Cineva nu se simte bine. E un personaj aici care încearcă să-și găsească liniștea, un personaj care are niște lupte interioare. Și avem moartea, o conexiune cu un scorpion. Deci ce nu știi tu aici, uite, aici ceva legat de o transformare foarte mare, o închidere puternică. Cineva, nu știu, regretă sau cineva crede că ceva s-a încheiat. Și uite, parcă e cineva care deja mai încetinește sau cineva care simte aici că se mișcă lucrurile foarte greu sau cineva care simte că are niște blocaje dintr-un anumit punct de vedere. Mai vreau un mesaj. Avem lumea, da? Lumea. Cineva e ca și cum trece printr-un final karmic. Cineva are probleme în paradisul său, în lumea sa aici. Pentru unii mai simt eu că are legătură și cu o persoană care, atenție, poate să fie ușor depresivă și este vorba despre o persoană care se află cumva la distanță de tine. Poate să fie cineva care e poate într-o altă țară, într-un alt oraș.
Hai să vedem ce spune și tarotul meu în legătură cu situația asta. Ia să vedem ce nu știi tu. Te dorește cineva și cadou. Opa, deci cineva aici care te dorește, cineva care suferă după tine și cineva care îți va face o bucurie, cineva care îți va oferi ceva. Și avem noroc și surpriză. Da? Noroc și surpriză. Poate e cineva care se simte vinovat sau vinovată pentru ceva anume și vrea să-ți facă o surpriză, vrea să-ți facă o bucurie. O ceartă. Da? Deci, omul ăsta aici e foarte agitat, da? Fie trăiește în ceartă, fie are probleme și din acest motiv și începe să conștientizeze, poate că este dor de tine. Și poate chiar abia așteaptă să-i oferi tot felul de vești. Doar că, repet, aici e și o persoană ușor vicleană. Poate e cineva care chiar a greșit cu ceva și încă nu ți-a zis sau nu vrea să recunoască. Pe neașteptate 6 de monede, pe neașteptate un cadou pe care îl primești, niște cumpărături pe care le faci, o persoană care se îndreaptă către tine, cineva care vrea să-ți ofere bani sau cineva care îți oferă un cadou. Uite, avem o veste bună și companie plăcută. Pe neașteptate, uite, e cineva care își dorește să te ajute, cineva care își dorește să fie lângă tine. Poate chiar o veste bună pe care o primești legată de sfera profesională. Musafiri, da? Deci pe neașteptate, uite, cineva se autoinvită la tine, cineva vrea să te viziteze sau poate să fie și că cineva, uite, avem bărbat matur, scrisoare și cunoștințe noi. Poate persoana asta îți spune că a cunoscut pe cineva. O curiozitate plăcută și proces și judecată. Ei, pe neașteptate, uite, poate e cineva aici care e curios în legătură cu o decizie pe care tu ai luat-o sau pe care urmează să o iei. Ce o să te mire doiul de monede? Ce o să te mire aici este o persoană jucăușă, o persoană energică, plină de viață. Este cineva care jonglează aici fie la două capete, fie este vorba despre o persoană care e mai dură din fire și care acum se înmoaie. Uite, avem regele de monede și 7 de monede. O persoană care te calmează, da? Mai văd eu aici, bineînțeles, pentru unii dintre voi și niște bani, repet, care mie mi-apar, că îi primiți. Fie sunt bani care vin din trecut, fie sunt bani care țin de partea aceasta de moșteniri, poate chiar investiții. Însă e clar aici că surpriza are legătură cu acest om care e foarte sigur pe el. Și uite, e o persoană care își dorește o întâlnire, da? E o persoană care te consideră ca fiind cineva special, cineva care ține la tine foarte mult. Justiția, ce o să te mire, o decizie care se ia. Poate regele ăsta de monede, știu eu, vine cu o decizie către tine. Îți povestește despre ceva anume. Îi este teamă, dar până la urmă se rezolvă situația. Ia să vedem. Ce o să te mire? Piedici și dragoste sinceră. Ce o să te mire e acest rege de monede care tot evită. Evită să ia o decizie, evită să te întâlnească, evită să se apropie de tine. Un bărbat matur și lacrimi. Deci ce o să te mire aici? Uite, e o persoană înlăcrimată. O persoană tristă. Și avem așa, ești lăudat, onorat și o bucurie mică. Ce o să te mire?
Eu cred că ce o să te mire e, nu știu, are legătură cu acest om. Fie e vorba de o persoană de la locul de muncă, pentru că mi-apar totuși multe monede, fie este vorba despre o persoană care are probleme financiare sau probleme legate de sănătate. Iarăși. Mai vreau un mesaj. Și e cineva care, uite, e un prieten sincer, da? Și îți spune sincer o părere. Hai să vedem ce mesaje are acest oracol. Ok, și avem a tăia, și că trebuie să faci schimbarea și amintește-ți de a te iubi, da? În a practica iubirea de sine. Deci astea sunt sfaturile din partea oracolului. Dar aici văd clar o persoană în jurul tău care e cam supărată. Iar aici avem furtună, fiecare uragan ajunge la un sfârșit. Justiția vine, alegerile vin. Te vei înconjura, uite aici, de oameni frumoși, oameni care îți împărtășesc iubire, respect, oameni care îți sunt alături. Hai să vedem așadar și acest oracol, ce spune. Și avem morcovul, claritate. Da? Deci e foarte multă claritate, e ca și cum începi să vezi lucrurile diferit. Iar apoi avem aici cartoful, da? Împământare. E ca și cum începi să vezi lucrurile mai clar, te împământezi, te apropii mult mai mult de esența ta, te apropii mult mai mult de tine. Iar la bază avem lămâia, da? Și avem noroc. Da? E ca și cum, uite, și avem ceapă, cred, vitalitate. Eu cred aici că are legătură și cu faptul că e ca și cum faci, e ca și cum viața ți-a oferit lămâi sau ți oferă lămâi și tu reușești să faci limonadă. Eu așa simt să transmit. Voi lua un ultim mesaj din acest oracol cu animalele și avem un căluț de mare. Privește și așteaptă, ți se spune. Să privești și să aștepți. Să te lași purtat de ceea ce se întâmplă. Spiritul ursului brun mai avem. Ia-ți timp pentru tine. Și mai avem spiritul bizonului, cred, și anume abundența universului se va dovedi. Da? Transformarea este frumoasă. Avem un fluture. Deci e vorba de o schimbare aici, în privința căreia ți se spune să aștepți. Și avem spiritul vulpii și avem gândește-te la picioarele tale sau gândește pe picioarele tale. Fii fără teamă și hotărât. Mai avem aici ursul panda. Și de asemenea ți se spune să aduci o mângâiere ușoară celorlalți. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă iubesc, vă îmbrățișez, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.